Bună, dragilor, și bine ați venit la previziunile pentru joi, 21 mai. Să știți că este o zi în care cu toții devenim mai vorbăreți, mai petrecăreți, cu chef așa de a trăi intens, însă este și o zi cu foarte multă creativitate, chiar o zi norocoasă. Mai mult decât atât, începând cu 21 mai, începe sezonul gemenilor în acest an, pentru că noaptea undeva pe la 3 și 37 de minute, ora României, soarele intră în Gemeni și asta înseamnă că începe sezonul lor. Vă spun la mulți ani pe această cale, mai ales gemenii care sunteți pe la începutul zodiei, o să-l simțiți foarte intens pe Uranus în acest an, adică de fapt îl simțiți deja. Însă eu zic că e startul unei perioade în care suntem cu toții mai comunicativi, mai dornici să ne exprimăm plăcerile, dorințele și, de ce nu, uite, ziua de joi este despre a dori așa fiecare să fie pe placul său, să fie în liniștea sa și bineînțeles că este și o zi de joi în care toată lumea va fi cu gândul la petrecere, la voie bună, însă este și o zi despre dragoste. Ei, totuși în ziua de joi e bine să fim puțin prudenți pe orgolii, pe atașamente posesive și pe grabă. Aici poate e bine să nu exagerăm, da? Să nu exagerăm. Însă, mai mult decât atât, uite, ziua de joi vine sub arcana majoră lumea, deci este o zi cu împlinire, mulțumire, e o zi în care o să vrem să facem doar ceea ce ne oferă confort, doar ceea ce ne oferă liniște și poate să fie și o zi de luni bună pentru realizări, pentru plecări, pentru eliberări și energia generală e luna. Aici se mai întunecă așa puțin peisajul, posibil să vedem și o altă față a oamenilor de prin jur, dar poate să fie și o zi de joi în care emoțiile sunt la cote maxime, emoțiile sunt la ele acasă și de asemenea o zi de joi în care energia feminină este foarte, foarte importantă în viața fiecăruia. În general, să știți că e o zi poate și ușor duală, dar în general eu spun că poate să fie și o zi de joi în care ni se cere, de ce nu, să vedem ce anume ne-ar putea aduce confort, ce anume nu ne aduce confort, ce anume nu ne aduce liniște. E o zi așa plină cu glume, trebuie să fim atenți cu glumele, da, în ziua de joi, pentru că e posibil ca uneori să deranjeze anumite lucruri care se spun. Da? Hai să vedem așadar, da? Ce spune și acest oracol pentru ziua de joi, pentru toată lumea. Și avem mărul, o tentație te va testa. Deci e o zi plină cu tentații și în dragoste și în general în viață. Iar apoi avem aici pana. Cineva pe care tu îl știi nu este sincer. Da? Deci nu este sincer. Da? Deci o zi în care lucrurile, să știți că încep să arate într-un anumit fel. Da? Posibil să fie vorba despre o tentație, cineva poate să calce strâmb, trebuie să fim atenți, să știți, pe așa ceva, pentru că se accentuează o perioadă de curiozitate, de comunicare și uneori se poate întrece măsura. Iar la bază avem delfinul. Câștig financiar din ceva ce tu ai făcut în trecut. Da? Sau o veste bună în legătură cu ceva ce tu ai făcut în trecut. Foarte interesant. Deci e o zi extraordinar de bună, aș spune eu, doar că, repet, trebuie să fim puțin atenți pe partea aceasta de tentații. Da? Bun, cam atât în mare parte. Vreau să discutăm mai multe pentru fiecare zodie, așa că te invit cu drag pe aplicația mea sau pe site, poți să vezi acolo gratuit, fără reclame care să te întrerupă în timpul vizionării și de asemenea tot acolo aveți și altfel de citiri, aveți tot felul de citiri pe care vi le puteți face voi. Dacă aveți o întrebare, da, apăsați acolo, vedeți că sunt mai multe funcții în aplicație, sunt și pe site, dar în aplicație sunt mai multe. Puteți să vedeți și ora norocoasă, culoarea norocoasă, deci toată zona aceasta. Eu zic că, repet, e o zi de joi bună, dar trebuie să fim puțin atenți să nu întrecem măsura. Aveți link în primul comentariu, da? Repet, ne-am mutat pe aplicație și pe site. Stați aproape că urmează și funcții noi, actualizări, o să aveți acces la mai multe filmări, se lucrează la asta în spate, când e gata,
fac aici postare și anunț, dar până atunci puteți instala aplicația, puteți să vedeți previziunile zilnice pe zodii gratuit, fără reclame în timpul vizionării. Vă uitați cât vreți voi, nu e nevoie să vă faceți cont, puteți să le vedeți și gratuit. Și cei care vreți la părțile bonus acces, momentan se poate doar pe site, la fel, fără reclame, fără nimic. Doar că cei care vreți acces la părțile bonus trebuie să vă faceți un cont acolo cu o adresă de e-mail. Cam atât, vă iubesc, vă îmbrățișez și vă invit să ascultați de la fiecare zodie să vedeți cam pe unde apare tentația în ziua de joi și cam ce anume poate să aducă această perioadă. Vă îmbrățișez cu drag și vă doresc o zi de joi cât mai frumoasă.